رمضان ما شرفنا. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, numele meu este Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Abonarea și întregul conținut al acestui canal de YouTube este total gratuită și este numai cu și despre parfumuri. Multe dintre voi mi-ați scris, da, îmi cer scuze, a fost greșeala mea, de fapt ar fi trebuit să fac, după cum v-am obișnuit, unboxing și primele impresii, însă programul meu în ultimul timp este din ce în ce mai apăsător, da? Nici nu știu ce să filmez mai repede, nici nu știu, îmi puneți atâtea întrebări, nu mă înțelegeți greșit. Mă bucur, ador să vorbesc cu voi, ador să împărtășim opinii și experiențe, însă agenda este un pic încărcată, cum spun eu, și nu știu pur și simplu ce să filmez mai repede. Și după cum ați văzut și pe contul meu de Instagram și pe TikTok și nu în ultimul rând pe grupul meu de Facebook Frag Family cu și despre parfumuri din orice zonă, da? Dacă eu am devenit pur și simplu obsedată de zona parfumurilor Middle Eastern, nu înseamnă că noi pe Frag Family ne axăm strict pe Middle Eastern, da? Dacă iubiți zona de designer, sunteți bineveniți. Dacă iubiți zona de nișă, sunteți bineveniți. Dacă iubiți, eu știu, zona parfumurilor de vedete, din nou sunteți bineveniți. Atâta timp cât este cu și despre parfum, haideți acolo. Și am plasat de curând o comandă pe site-ul celor de la Dubai Collection. Da, am plasat o comandă. Nu este comandă din credit, nu este comandă pe ochi frumoși, este comandă pe bănuții mei. Da? Pe bănuții mei. Haideți de la bun început să subliniem ceea ce e de subliniat. Am achiziționat 3 parfumuri în varianta full size. Toate 3 sunt parfumuri ale casei Fragrance World. Mai precis o subdiviziune a acestei case și pentru că doamna Eni, să rămână, vă pup cu mare drag, a insistat să testez un alt parfum, am luat și un decant în varianta de 10 ml din acel parfum. Și iar am vorbit 3 minute pe lângă, să începem. Voi începe. Bine, sinceră să fiu, din această comandă nici nu știu care îmi place mai mult. Și da, ca să nu divagăm și să nu ajungem în zona, dar cum, Doamne iartă-mă, ție îți plac toate parfumurile? Ei bine, eu v-am mai povestit, nu îmi plac toate parfumurile. Ați văzut în decursul timpului parfumuri în variantă de mostră, da? Mostre ale anumitor parfumuri și ulterior nu m-ați văzut cu sticla full size, da? Însă, aceste 3 sticle full size sunt comandate blind, strict în baza notelor. Mint, la una dintre ele am avut mostră, să știți. Și de când am pufăit-o, gata. Dar celelalte 3, oricum o să vă explic la fiecare în parte. Primul parfum vine de la Atur Al Ahlam, dacă zic eu bine, subdiviziunea a casei Fragrance World și se numește Musky. Vine în această cutiuță, tare faină, dacă mă întrebați pe mine. Știu, ambalajul nu contează atât de mult, dar mie îmi place și am zis să vă arăt. Iar sticluța este și ea foarte, foarte elegantă. Nu știu, mi se pare o sticluță extrem de elegantă, cel puțin pentru zona aceasta, pentru zona parfumurilor Middle Eastern. Aceasta este sticluța albă, opacă,
Da? Foarte, foarte faină. Căpăcelul la fel, este o combinație de plastic și metal. Are aceste detalii foarte, foarte faine. Superb! Prezentarea este divină, în opinia mea. Și acum să vă spun notele acestui parfum. Acest parfum este inspirat de Lorenzo Villoresi, dacă i-am pocit numele, scuze. Teint de Neige. Știți, eu am probleme cu limba franceză și ea are probleme cu mine. În vârf avem note pudrate, trandafir, ylang ylang și iasomie. În mijloc, trandafir, bois beton ca note florale, iasomie. Iar în bază, heliotrop, mosc, trandafir, zahăr și iasomie. Și acum o să vă puneți întrebarea numai din note, ce-i cu tine de ai comandat blind, full size, un parfum ce conține nota de trandafir în toată lista de ingrediente. Dar știu, nu acestea sunt ingredientele, că tot e o mică vâlvă în online. Știu că acestea sunt notele, dar dacă e pentru prima dată când mă vedeți, mai și glumim, da? Bun, acest parfum, musky, cum s-o pronunța, are trandafir listat în vârf, în mijloc și în bază. Și totuși, eu l-am achiziționat blind. Am mers însă foarte mult pe treaba cu din ce se inspiră el. Pentru că, hai mai dăm unul chiar dacă e primul, pentru că ador parfumul din care se inspiră. Acest musky este acel parfum de cucoană, cum spun eu. Și nu o spun în sensul peiorativ, din nou mă repet. Este pudră într-o sticluță, pudra aceea de make-up, da? Pur și simplu ai impresia că este pudra mamei într-o sticluță, da? E genul de parfum oarecum de stare pentru mine, deoarece aroma sa, da? Aroma aceasta de pudră și de machiaj, aroma machiajului mamei, da? Mă face așa ușor nostalgică, mă duce oarecum în zona copilăriei. Este foarte, foarte elegant. Nu consider, din punctul meu de vedere, că ar fi un safe blind buy dacă nu vă aflați în zona parfumurilor pudrate. Pentru că este cu și despre pudră de la început până la final. Da? Deschiderea a fost pentru mine plăcută, însă pentru anumite persoane s-ar putea să fie deranjantă, s-ar putea să resimțiți o deschidere gălăgioasă, între ghilimele, dominată de iasomie, însă iasomia din acest musky, hai că am zis musky, whatever, cum ar spune românul, nu este iasomia aceea indolică. Este o iasomie foarte, foarte bine dozată, foarte atent proporționată, da? Foarte, foarte atent lucrată. Nu este nimic indolic și în deschidere cam asta veți resimți. O pudră, da, pudră la modul de borcan, direct de pudră, cu iasomie și ylang ylang. Treptat, după ce se așează acest parfum, capătă acea aură ultra feminină. Nu știu de ce, dacă nu mă înșel, eu parcă așa văzusem că ei pe site l-au listat ca parfum unisex. În opinia mea și în felul soțului de a-l percepe, este un parfum total feminin. Este feminitatea întruchipată, este copilăria mea cel puțin, da? Toate în această sticluță. Nu are absolut nimic Middle Eastern, deci factorul Middle Eastern este complet zero. Nu veți avea parte de nici măcar cea mai fină adiere Middle Eastern, da?
Nu știu cum să spun, deoarece știu că nu este listată în note, însă eu aici resimt o vanilie. Ori notele îmi lasă acest acord, această senzație, însă la un moment dat eu percep aici o vanilie. O vanilie foarte frumoasă, vanilie pură, dacă m-aș putea exprima așa, în sensul că nu este nici acea vanilie afumată, tipic Middle Eastern, nu este nici acea vanilie gurmandă, pur și simplu este dulceața aceea, da? O vanilie foarte, foarte frumoasă. Și, pe ansamblu, în opinia mea, cum aș vedea acest parfum, nu știu. Acum, dacă sunteți iubitoare de parfumuri pudrate, da, cu siguranță. Dacă sunteți în zona parfumurilor feminine, dacă sunteți în zona parfumurilor neapărat, da, mă repet din nou, pudrate, pentru că aici este foarte, foarte multă pudră, acest Musky ar putea fi parfumul dumneavoastră semnătură. Dacă nu, ar putea fi, de fapt, parfumul acela de stare, exact cum v-am spus, pe mine una mă duce oarecum în copilărie, mă văd așa micuță cum îmi băgam nasul în toate fardurile mamei mele, sau poate fi, din nou, doar dacă sunteți în zona layering-ului, da? Dacă vă place să stratificați, să combinați parfumurile, din nou, Musky ar putea fi acel element din trusa de layering, da? Dacă vreți să lăsați o adiere pudrată unui alt parfum, da, Musky merge combinat cu absolut orice. La capitolul performanțe, eu acum când filmez este vineri, voi veți vedea acest videoclip sâmbătă. L-am purtat ieri, adică joi, pe el, ca parfum de sine stătător. Da, știu, de-abia l-am primit, încă nu a avut acel timp de macerare și da, din nou deranjez cu acest termen, dar asta sunt, Rojin mă cheamă, mai facem și gălăgie. Nu a avut timp de macerare, însă, pe pielea mea, în cantitatea aplicată de mine, am putut resimți acest parfum undeva la 6 ore, da? Pe haine se resimt tricoul ce l-am purtat ieri și acum miroase a Musky, iar casiaj, să zic, undeva la 2 ore, da? Nemacerat. Și mai pe scurt, dacă aș putea să descriu acest parfum strict în 3 cuvinte, acelea ar fi pudră, vanilie și zahăr. Da, pentru că eu resimt, și la atomizor se simte, dar și ieri când l-am purtat, am resimțit undeva după o oră de la aplicare, am resimțit tenta aceea de zahăr și m-a dus cu gândul mai degrabă la zahăr vanilat, da? Ceva de genul pudră cu zahăr vanilat. Dar din nou vă spun, nu este un parfum gurmand, nu. Este feminitatea într-o sticluță, da? Pur și simplu pudră de make-up. Multă pudră. Dar da, pentru mine, nu știu, eu sunt în zona parfumurilor pudrate, sinceră să fiu, eram și înainte de a face YouTube, însă, nu știu, ori datorită vârstei, ori nu am idee ce se întâmplă, încep să întind mâna din ce în ce mai des sau să-mi atrag atenția din ce în ce mai des parfumuri centrate pe nota de pudră sau parfumuri centrate pe nota de ruj, da? Și la capitolul parfumuri centrate pe nota de ruj, dacă mă urmăriți, știți deja că pentru mine șeful suprem este Date Night de la Hadlaj, adică parfum mai centrat pe nota de ruj decât acel Date Night nu există, în opinia mea. Bun. Următorul parfum, am avut mostră la el. Acesta este cel la care am avut mostră, am trișat. Da? Și este din cu totul altă zonă. Dar de când am pufăit mostra, da, imediat am și plasat comanda. Nu am cum cu el. Se numește Hanan. Vine în această cutie
foarte, foarte frumoasă. Din nou, dacă mă întreabă cineva pe mine, dar știu că nu mă întreabă nimeni și trebuie să spun eu de la mine putere, cutia este dintr-un material ce îți lasă senzația de catifea, de velur și are niște modele embosate. Bun, asta este ambalajul și sticluța. Din nou, mi se pare o sticluță foarte, foarte frumoasă. Vine în această nuanță de piersiciu, da? Ceva pal. Foarte, foarte faină. Din nou, o sticlă destul de masivă. Capacul este din plastic, dar este plasticul acela mai dur. Și notele acestui parfum: în vârf are fructe de guava, fructul pasiunii, banane și coacăze negre. În mijloc trandafiri, iasomie, smeură și condimente. Iar în bază mosc și cedru. Ce este Hanan? Hanan pentru mine, nu știu ce voi face vara aceasta, pentru că, Doamne, cum e! Hanan este bună dispoziție, veselie într-o sticlă, da? Dacă maschi este pudra mamei într-o sticlă, Hanan e, nu știu, pur și simplu ești pe cea mai exotică plajă. Hanan este una din cele mai tropicale arome din tot ceea ce dețin eu. Este foarte bine echilibrat totodată, chiar dacă spun eu tropical și așa mai departe, nu știu, e genul de parfum care eu una personal l-aș purta chiar și acum pe vreme rece. Pentru unele dintre dumneavoastră există riscul ca Hanan să fie mult prea mult pe caniculă. Eu îl voi purta pentru că îmi place, îmi dă acea stare de bine, mă face, nu știu, pur și simplu când îl pulverizez îmi schimbă starea. Știu că multe dintre voi hai să pun bloterul aici să nu-l încurc cu celălalt. Referitor la Hanan, m-ați întrebat dacă are vreo treabă cu erba pura. Voi știți că eu nu pot cu acel ADN, cel mult, chiar dacă e în zona erba pura, am observat că suport și chiar îmi place ADN-ul de Serge of Coro, da? Acela pot să-l duc, erba pura nu sub nicio formă, deci nu cu erba pura. Acum din nou, dacă dumneavoastră iubiți acel parfum, poate este chiar parfumul dumneavoastră semnătură, nu luați personal tot ceea ce spun eu aici, da? Toți suntem diferiți, ce resimt eu într-un parfum nu resimțiți dumneavoastră, ce resimțiți dumneavoastră nu resimt eu, da? Și vorba aceea, slavă Domnului, suntem cu toții diferiți și, da? E o treabă subiectivă. Nu are nici cea mai mică legătură, în opinia mea și în felul în care îl percep eu pe acest Hanan, cu ADN-ul de erba pura. Nu. Clar, nu are nici cea mai mică legătură. Pe mine Hanan mă duce cu gândul la un cocktail, un pahar, un cocktail imens, dar imens, de fructe tropicale non-alcoolic, da? Și acest parfum, din nou deranjez, nu este macerat, însă de la primul puf nu am simțit acel iz fin alcoolic, da? Ce ți-l lasă anumite parfumuri. Nu am simțit nici acel iz. Iar când vă spun dumneavoastră un mare cocktail de fructe exotice, tocmai de asta țin să subliniez, fără nimic alcoolic, da? Nu are nici izul acela buzii, nici izul acela alcoolic de parfum, da? Eu nu știu de unde, din nou, nu este listat. Eu simt o atingere de papaya în acest parfum. Este pur și simplu acel parfum exotic, fructat, fin, gurmand, da?
Dacă vă sperie nota de banane din acest parfum, dacă vă gândiți că poate ar fi exagerat de dulce datorită acelei note, ei bine, în opinia mea și în felul în care îl percep eu, tind să cred că acele coacăze negre, da, temperează foarte, foarte, echilibrează situația, da, echilibrează dulceața bananelor. Este fix cum v-am spus, acel cocktail tropical exotic de fructe exotice. Reluăm. Este acel cocktail tropical de fructe exotice. Bine, cam tot aia înseamnă, dar prindeți voi ideea. Bun. Cu siguranță un parfum estival, dar din nou vă spun, și în momentul de față este ceea ce trebuie. Și am eu o țăcăneală, cum spun eu, vreau neapărat să încerc să-l combin cu un parfum cu tutun. Nu știu de ce. Am eu impresia că acest ADN, acest parfum Hanan, pentru vreme mai rece, cum momentan este încă afară, s-ar îmbina foarte, foarte bine cu ceva tutun. Nu mă întrebați de unde și până unde, dar așa îl percep eu. Da, dragoste de la primul nas, tot ce vreți voi, mă veți vedea purtând foarte, foarte mult acest parfum. Din nou, dacă ambalajul vă duce oarecum în zona Yara de la Lattafa, din nou, nu are absolut nici cea mai mică legătură nici cu Yara de la Lattafa. Oricum, așa cum eu am achiziționat inițial mostră, știți că de fiecare dată vă încurajez să achiziționați mostre. Multe dintre voi mi-a scris și mi-a spus că pe treaba cu mostrele e o risipă de bani și atâta tot. Acest Hanan a fost 110 lei varianta full size. Un mic exemplu. Acest maschi a fost 95 de lei, dacă nu mă înșel, varianta full size. Aceste două parfumuri duc undeva la 200 de lei. De ce să le luați full size blind și să spargeți între ghilimele 200 de lei când mostrele lor, da, dacă ați lua o mostră din fiecare, v-ar duce la undeva, nu știu, eu știu, cu tot cu transport, 30 de lei pe undeva pe acolo. Eu în continuare îmi mențin punctul de vedere și dacă îmi permiteți, v-aș sfătui în continuare întotdeauna achiziționați mostre. Și nu uitați de Roche 25, da? Pentru că tot ce vedeți, toate parfumurile de azi, dacă aplicați codul sau voucherul, cum scriu ei pe site, Roche 25, va aduce dumneavoastră un extra discount de 5% și eu tot strâng de zor niște punctulețe din care îmi pot comanda parfumuri și pot veni aici în fața dumneavoastră să vă vorbesc despre ele. În mare parte cam asta înseamnă susținerea acestui canal de YouTube. Bun. Următorul parfum, din nou, dacă mă urmăriți de ceva timp, știți că anul trecut în vară eu am intrat în febra moscului. Da? Până anul trecut în vară eram un pic așa, mosc, da? Și acest parfum, în momentul în care am văzut numele și mai târziu notele, am zis ok, nu contează, vii cu mine. Deci nu contează, blind, da? Acesta este din nou un parfum blind. Vine de la F.A. Paris, da? Din nou, subdiviziunea casei Fragrance World și se numește Mask VIP. Vine în această cutiuță. Aici aveți și un ștrăsulete. Și la acest parfum eu am făcut o mică boacănă. În momentul în care v-am filmat și dumneavoastră, a căzut unboxing-ul și shortul de pe Instagram, în sensul că el are aici un lănțișor, da? Și acest medalion, bănuț, pe care scrie Mask VIP și aveți aici din nou un ștrăsulete.
Eu, după ce voi filma acest videoclip, o să încerc să îl prind din nou aici, pentru că s-a desprins. Bun, sticluța, mie îmi place de nu mai pot. Da. O să ziceți ce ai făcut, iar te-a furat ambalajul. Dar da, m-a furat ambalajul. Deci îmi place, nu știu, îmi place combinația de alb și argintiu, îmi place forma sticlei, îmi place absolut tot ce înseamnă acest mask VIP. Capacul, din nou, este plastic, avem aici emblema cu F.A. Paris, dar, stați că nu v-am spus notele. Acest parfum este unisex. Acesta și următorul, da? Deci Maschi și Hanan sunt, în opinia mea, strict de damă, însă acesta este unisex. Ei spun că este inspirat din Ajmal Mask Silk. Aici, înainte și înainte de toate. Vreau să facem o mică paranteză. Ajmal Mask Silk este vorba despre acesta, da? Știu că mai este un, și anume Ajmal Mask Silk este de fapt un atar, da? Mai este un parfum al casei Ajmal, Mask Silk și încă ceva, adică acesta. Nu le confundați pe cele două, da? Acest parfum de la Fragrance World este inspirat din acest Ajmal, da? Și la note avem lăcrămioare, balsam tolu, vanilie și note pudrate, da? Scurt pe 2. Bun, acest parfum din nou este o superbitate. O superbitate, însă pentru a iubi acest parfum, deci s-a terminat cu aerul din această încăpere de unde filmez eu. Acest parfum, ca să-l poți iubi și ca să-l poți înțelege, trebuie neapărat să fii fan al notei de mosc. Da? Trebuie să iubești moscul la adevărata sa valoare, da? Trebuie să-l iubești din toată inima ca să poți achiziționa blind, full size acest parfum. Este genul acela de parfum alb, cum este și sticluța, genul acela de parfum curat. Ar putea intra cu succes în categoria parfumuri semnătură, da? Total unisex, pe pielea soțului meu miroase demențial, da? Și este, cum să spun eu, mult mai profund, mult mai intens, da? Are o chimie mult mai bună pe pielea soțului meu decât o face pe pielea mea și de aceea eu sunt nevoită să fac un pic de duș în el. Însă, genul acela de parfum alb, genul acela de parfum de purtat de zi cu zi, cum se mai spune în afară, mirosul pielii tale, dar mult mai bine, mult mai bun, da? Genul de parfum pentru tricouri albe, genul de parfum pentru cămăși albe. Din nou, o bază excepțională, în opinia mea, pentru layering. Atunci când vrei să adaugi acea atingere moscată, Mask VIP este ceea ce trebuie. Lăcrămioarele se resimt, însă eu personal nu le resimt ca și cum ar fi o atingere verde, da? De multe ori nota de lăcrămioară îți lasă un iz fin verde. Nu. Aici resimt pur și simplu ca și cum ți-ai băga nasul într-un buchețel de lăcrămioare, dar strict în partea unde este floarea, da? Fără tulpina verde, fără frunzele verzi. Nu știu cum să explic mai bine de atât. Este un iz de lăcrămioară ușor dulceag. Posibil datorită, unde e? Stai că nu mai vedeam. Datorită vaniliei din note. Vroiam să mă uit la note și mă uitam la notele lui Hanan și când am văzut zmeură și banane zic stai puțin că nu e așa. Dar
pudrat este, însă nu pudratul acela, cum să spun eu, nu pudratul acela cum este Musky, de exemplu, da? Musky este acel pudrat strict în zona de pudră de make-up, da? Pudratul acela cu iz de make-up. Mask VIP este pudrat, dar este ca și cum ai folosi, tot tind să spun cel mai luxos săpun, însă nu resimt nici izul acela săpunos, da? Este genul acela de pudrat curat, da? Nu pudră de make-up, pudratul curat. Pentru mine și treaba cu parfumurile pudrate, știu, am restanță. Videoclipul cu parfumuri pudrate, urmează să-l filmez și pe acela, dar pudratul acesta pentru mine se împarte în mai multe categorii, da? Sunt parfumuri ce l-aș cataloga pudrat fiind gurmand, sunt parfumuri din pudrate, dar strict în zona de make-up, sunt anumite parfumuri fructat pudrate, nu știu dacă are sens pentru dumneavoastră, dar eu așa le resimt, da? Ca și cum ai avea o pudră de fructe, da? O pudră cu iz de fructe. Ei bine, Mask VIP este acel parfum pudrat curat, da? Fără a avea acel iz săpunos. E una, cel puțin cu mine, pe pielea mea, cam așa stă treaba cu acest parfum. Dar da, total unisex și, nu știu, l-aș vedea purtat chiar și la birou. Și când spun că l-aș vedea purtat chiar și la birou, nu mă înțelegeți greșit în sensul că ar avea performanțe slabe. Nu are performanțe slabe, este și el undeva la 5-6 ore, dar este genul acela, adică, nu știu, când lucrezi cu oamenii sau când lucrezi într-o multinațională sau la birou sau așa mai departe, trebuie, în opinia mea, acum fiecare poartă ce vrea, unde vrea, cum vrea și cât vrea. Dar trebuie să ai așa, acea aromă și să se cunoască că ești tu acolo, da? Dar nici să fie, nu știu, prea gurmandă, prea senzuală, buzii, nici atât, da? O aromă echilibrată. Ei bine, cam asta ar fi Mask VIP, în opinia mea, dar foarte fain. Foarte fain, e genul acela de aromă, nu știu, moscul de aici nu este nici moscul acela animalic, nu este nici moscul acela, cum să spun eu, este mai degrabă moscul acela pufos, fin pudrat și fin dulceag. Cam asta este moscul din Mask VIP pentru mine. Bun, ultimul, dar nu cel din urmă, decantul de 10 ml. Aceasta este sticluța full size, știu, s-a tot vorbit despre acest parfum, însă doamna Eni, din nou să rămână, vă pup cu cel mai mare drag, a insistat, mi-a trimis poză că și-a comandat prima dată Mostra, apoi varianta full size și prin felul în care dânsa mi l-a descris, mi-a stârnit foarte mult curiozitatea. Înainte de toate îmi cer scuze, dar știți, da? Eterna mea problemă. Vorbesc mult, vorbesc repede și pur și simplu mi se usucă gâtul. Și cu ocazia asta mai spălăm un pic și simțul olfactiv, dar ce să mai spălăm, că în momentul de față resimt o combinație. Bine, toate trei parfumurile despre care v-am vorbit se resimt, însă foarte intens le resimt pe acestea două, da? Deci asta simt acum. Dar e o combinație foarte faină, cred că ar trebui să o încerc și pe aceasta. Bun. Ultimul din comandă, decantul de 10 ml, este pentru Oud Crescent Emir Identity, da? Paris Corner. Și acesta este un parfum unisex, notele sale inspirat de Frederic Malle de Mun. Disclaimer, habar n-am cum miroase de Mun de la Frederic Malle. În vârf avem zmeură, licii, șofran
în mijloc trandafir turcesc, oliban, fructe roșii, strugurei roșii și violete, iar în bază lemn de agar sau ud, piele, paciuli, chihlimbar și lemn de santal. Acest parfum sunt așa într-un mare stand-by momentan. Oricum, urmează să-l port și pe el de sine stătător ca să-mi pot face o idee mult mai bine conturată. Dar, înainte de toate, ador nota de zmeură din acest parfum, din deschidere, da? Pur și simplu vizualizez niște bombonici cu aromă de zmeură, da? Este o zmeură foarte dulceagă, dar nu știu, am spus bine bombonici pentru că nu este zmeura aceea zemoasă, suculentă, da? Este o zmeurică, o idee mai in your face, cel puțin în deschidere, foarte dulceagă, foarte dulceagă. Urmează să-l port ca atare, cum se cuvine, ca să știu dacă vine și sticla full size în viața mea, pentru că în momentul de față 60% sunt, da, ar merita full size, 40% mă mai gândesc. Și de ce mă mai gândesc? Pentru că ei spun unde, Doamne, în bază de paciuli. Mie, paciuli din bază, și atunci când l-am testat, mi-a lăsat tenta aceea de pământ umed, pământ jilav. Nu știu, când simt aroma acestui parfum, este ca și cum am o geacă din aceea biker de piele naturală pe mine, niște bocanci tot așa mari, imensi, masivi, din piele naturală și pur și simplu merg pe o porțiune de pământ unde este mai degrabă noroi decât pământ, da? Pământ ud, pământ umed. Am în gură acele bombonici de zmeură și pur și simplu calc niște trandafiri și niște șofran în picioare, da? Toată acest parfum eu așa l-aș picta. Eu pur și simplu asta văd când simt aroma acestui parfum. Resimt și violetele acelea și da, exact cum a spus și doamna Eni, cum mi-a scris doamna Eni, că dumneavoastră nu aveți de unde să știți, doamna Eni mi-a spus că resimte acea violetă și că o duce ușor în zona de insolanță de la Guerlain. Ei bine, ori e chestia aceea psihologică, că mi-a spus doamna Eni și în momentul în care miros, asta resimt, dar da, are acel fin vibe, iar am început cu engleza, are acea senzație fină de insolanță, da? Fără, nu știu cum să vă explic. Nu este un dupe pentru insolanță, da? La un moment dat se resimt acele violete pudrate la fel cum le percep eu în insolanță de la Guerlain. Însă se pare că cu cât îl miros mai mult, cu atât tind să cred că am nevoie de sticla full size. Șofranul de aici, nu vă gândiți la șofranul acela in your face. Asta o spun eu, dar cum să vă fac să înțelegeți? Pe mine nu mă deranjează nota de șofran în parfumuri. Dacă pe dumneavoastră, indiferent că sunteți domn sau doamnă, pentru că eu chiar dacă spun că sunt acele bombonele de zmeură, chiar dacă spun că resimt acel iz de violetă pudrată din insolanță, acesta este un parfum total unisex. Paciuli și pielea de aici îl țin pe linia de mijloc, da? În opinia mea, nu înclină mai mult către niciunul din cele două genuri. Este într-adevăr, literalmente, acel parfum unisex. Da, deci cred că mâine o să port acest parfum și, nu știu, în momentul de față îmi place foarte mult. V-am mai spus eu, v-am mai terorizat. Depinde foarte mult, de asta vă încurajez să
achiziționați mostre sau de ce nu decant de 10 ml. Cel puțin acest decant o să-mi ajungă foarte, foarte multe purtări, o perioadă destul de bună de timp, mă voi bucura de el, pentru că nu știu cum să vă spun. Cel puțin din ceea ce am observat eu, da, din propria mea experiență, contează foarte mult și starea dumneavoastră de spirit atunci când testați un parfum, da? Drept dovadă, ceea ce mi se întâmplă mie acum cu acest Oud Crescent. Când l-am testat prima dată, nu știu, ori deja testasem celelalte 3 despre care v-am vorbit și nu am băut apă și nici nu mi-am lăsat nasul un pic liniștit, însă în momentul de față îmi place extrem, extrem de mult. De aceea spun, luați mostre astăzi, nu vă înțelegeți cu el, lăsați-l 2 zile, testați-l din nou. Asta dacă sunteți ca mine cu ceva probleme, da? Pentru că eu așa fac. Eu niciodată, nu știu, dacă am luat o mostră și am testat acum, spun, nu-mi place și gata, pa, la revedere. Nu. Eu am acolo cutiuțele mele de depozitare pentru mostre și din când în când tot trec prin ele. Dar da, Oud Crescent cred că va veni în viața mea și sticla full size. Acum sunt în proporție de 90%. Și da, în continuare, de fapt v-am mai spus, dar mă repet, este o aromă total unisex. Bun, 40 de minute, a dat Dumnezeu. Un videoclip cât de cât mai scurt. Dacă ați rămas cu mine până la final, vă mulțumesc din tot sufletul. Dacă ați testat sau dacă aveți deja aceste parfumuri, lăsați-mi și mie impresia dumneavoastră despre ele în secțiunea comentarii. De asemenea, dacă v-au atras atenția alte noutăți de la Fragrance World, din nou, trăgeți-mă și pe mine de mânecă, da? Să le testez și eu să văd ce și cum. Nu uitați de contul meu de Instagram, contul meu de TikTok și nu în ultimul rând grupul meu de Facebook Frag Family. Ca de obicei, în bara de detalii, lapsus, în bara de detalii veți avea link pentru absolut toate parfumurile, inclusiv pentru toate conturile mele. Vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până la final. Nu uitați de abonare, nu uitați de giveaway, nu uitați de like dacă v-a plăcut și haideți să ne auzim în secțiunea comentarii. Vă mulțumesc foarte mult, vă îmbrățișez, v-am pupat! زبان من شرف آمد